Bip, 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 bip. Hei, sunt Cristi și am revenit cu un nou video și acesta, da, stilul atlanticul. Mi-am pus unul cu infinit. Da, infinit. Mi-am schimbat fundalul cu spatele cu niște floricele și albastru, un fundal albastru, pentru că m-am plictisit de acel fundal care le aveam înainte și da, am revenit cu un nou video cu cel așteptatul și cerutul, așteptatul What's in my backpack, dar nu m-a întrebat nimeni. Eu am rămas sincer în pană de idei și cred că, nu știu dacă am menționat în anunțul ăla, că o să fac What's in my backpack și o să mai fac și un haul, v-am spus. Geanta mea, ghiozdanul meu, am luat anul ăsta unul nou, dar mi s-a rupt, adică mi s-a rupt total, mai mergea, mi s-a rupt fermoarele, toate. Și m-am gândit să iau cel după clasa de la care m-a ținut o groază de ani. Deci, da, să fiți pregătiți. Eu dimineața am ghiozdane, cărțile astea și când vin la școală. Acum am venit. Și am scris la română repede și... Este roz cu gri și da. Să începem. Are un buzunar și aici n-am nimica. Am să... Ba da. Am, normal. Eu uitași odată să pun șervețelele umede și asta. O clămuță. Pentru că mai la sport așa. În al doilea portofel, husa de la telefon care îmi țin o iconiță și numesc cu telefonul deja. Este aceasta. Și mai am sandwich-ul, care nu l-am mâncat și trebuie să mănânc. În al doilea buzunar am Adidas de la sală. I-am băgat în buzunar de la farmacie. I-am de an trecut, nu i-am mai schimbat. Sunt așa. Credeam că fac astăzi la sală și n-am mai făcut. Am un stilou, dar nu știu ce caut eu după clasa 3 și nu se stica pe nimic, nu mai merge cu gol. Deci să nu mă întrebați. L-am luat de la Argentex ăsta, dacă mă întrebați de unde e, da, nu mă întrebați. Și o pâine. Cai de muzică și un cai de muzică. Acesta e de la chitară, da, de la chitară. L-am luat. Așa este ăla de la chitară. Dar nu mai fac chitară. Și ăsta e cel de la școală. Care... Și mai am o cordeluță pentru orice eventualitate. Dacă stăm părul în loc și vreau să-mi pun o cordeluță și un mirușit. Care era breloc. Mi s-a rupt. Aia care prindea. Și în cel mare am penalul acesta cu conei. Aici am țin pixele așa. Aici am țin culorile și de la Harry, foarte bun. Și îmi iau la anul altul și ăsta o să-l folosesc ca un portfalut. Da. Mai am discantul, nu l-am pentru că bine. Am română pe care am caietele de română. Asta e de clasă și este de teme. Matematica, deci copilul ăla care n-a avut grijă de a mai enervat, aceasta, cea urâtă. Copilul ăla m-a enervat și caietele sunt acestea cu violetă. Inițial am vrut să-mi iau și cu violetă, dar nu. Pe astea le-am găsit de mate, doar cu violetă, la Ocean. Așa. Și așa. Asta e de teme.
Și ăla de clasă mi s-a terminat și am luat altul care avea un copil handicapat. Simona cu un coleg de mic. Și mi-am pus coperta de anul trecut cu Violeta. Eu anul ăsta nu mi-am luat nicio copertă și mi-am pus coperta de anul trecut cu Violeta. Ce mi-am mai luat? Ce mi-am mai luat? Muzica. Site-ul studențesc de mate. E atât de drăguț. Un leu acasă. Agenda. Dacă vreți să fac un video, scrieți în comentarii și să-l fac. Sau dacă să am timp. Rămâna, da? Și am decolorat pentru, nu știu când am timp să le aduc. I-am colorat pentru asta cât am avut timp și mai am acestea și trebuie să le pun într-un dosar ca să într-un portofoliu, nu chiar într-un portofoliu, dar nu știu cine cochează asta bine că mi-am mai multe de ele. Mai am franceza. Da, copilul ăla a uitat coperta și franceza, clasa 4-a. Da, dar nu cred că nu trebuie. Asta e de clasă și asta e de teme. Clasă, teme. Cu tine oare ce... Azi am avut 5 ori. Și am avut și da. Și dacă vreți să mai fac ce se află în penarul meu, să scrieți în comentarii. Sau dacă o să mai rămân iarăși până de zi. Deci să nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Bye!